Oficial ne-am căsătorit în secret și am fugit la mare. Am filmat puțin din această zi specială pentru a o împărtăși cu voi. Dimineața a început cu foarte mari emoții, Dimitrian s-a ocupat de părul meu și după m-am machiat. Ca să fim un pic mai relaxați am fost și pe Caterinca. Asta te așteaptă după semnătură? Aș fi vrut să vă fac și un tutorial de make-up pentru cununia civilă, dar am plâns atât de mult încât am filmat doar finalul. Am optat pentru un look natural și uite și outfitul meu. Logic că mi-am dat comandă de 7 rochii și nu au ajuns la timp și normal că am alergat în tot orașul cu o zi înainte să văd cu ce mă îmbrac. Iar aici suntem noi în drum spre starea civilă cu o oră înainte pentru că mie nu-mi place să întârzi și pentru că am avut timp ne-am oprit la Noir la o cafeluță corectă. Eu am avut așa de multe emoții încât nu puteam să-mi controlez expresiile faciale, dar pare că fața mea aici spunea oare pot să mă duc înapoi acasă? Glumesc, sunt atât de fericită că m-am căsătorit cu Dimitrian și că este efectiv bărbatul pe care mi l-am dorit. Și da, ne-am căsătorit în secret, dar am avut nevoie de martori și aceștia au fost sora și cumnatul meu. Totodată pe ultima 100 de metri mi-am dat seama că aș vrea și niște fotografii frumoase, așa că l-am rugat pe Ionuț Buzatu să ne fie alături de noi în această zi și a fost o alegere perfectă. A venit cu minunata lui soție Pau, care cred că e sora mea from another mother. Mi-am dorit 2-3 poze să imortalizez emoțiile, dar Ionuț ne-a făcut câteva sute și câteva sunt deja postate pe Instagram. Îmi place buchetul meu. Da, de unde l-ai? La Carina. Ne-am oprit și am mâncat ceva și am continuat cu mai multe fotografii. Pau ne-a și filmat, deci combo. Mi-a plăcut mult ideea de urban photos, foarte natural, pentru că ținutele noastre au fost destul de casual. So, I love it ce a ieșit. Totul a ieșit mai bine decât mă așteptam. Am fost noi, nimic extra și nu puteam să-mi doresc nimic mai mult. După ce am terminat cu ședința foto, ce să vezi, mi-a ajuns o comandă de make-up. O cununie civilă corectă. Dau ceva, cuvânt, ceva. Simt un bărbat însurat. Și am plecat la drum ca să celebrăm corect că ne-am căsătorit. Te opresc să mă trezesc și tu să fii cu mine. Frumoasa mea în noaptea asta, să ne iubim ca doi nebuni. Care în fura, dar n-am găsit femeia și-am înțeles că eu voi fi aceea. Am ajuns în Grecia, trebuie să recunosc că drumul e foarte obositor și destul de lung, de asta a trebuit să fiu un DJ foarte bun pentru soțul meu. Mai aveam o oră și nu mai aveam răbdare, am ajuns finally la cazare și nu știam dacă să dormim sau să fugim la plajă. Dar ne-am odihnit totuși o oră și după am stat până târziu la mare. Nu-mi venea să cred cât de frumoasă este apa, deci iubesc atât de mult Grecia. Voi încerca să postez vloguri din celelalte zile, pentru că efectiv am simțit că am făcut o petrecere de 7 zile. M-am simțit așa ca la începutul relației, foarte in love. Și hei,